Imaginați că intri într-o bancă, îmbrăcat elegant cu un costum impecabil, pantofi strălucitori și un zâmbet calm pe față. Ești directorul unei mari companii, un om respectat, obișnuit să fie tratat cu demnitate oriunde merge. Îți cunoști valoarea, știi cine ești și ce ai construit cu munca ta. Dar în acea zi totul se schimbă. În loc să fii primit cu respect, ești privită de sus, ignorat și tratat ca și cum nu ai conta. Aceasta nu este o poveste inventată. Este povestea unui bărbat de culoare, un lider de afaceri, un director general care a intrat într-o bancă pentru a rezolva o simplă problemă. Dar în doar câteva minute, viața celor care lucrau acolo avea să fie dată peste cap pentru totdeauna. Pentru că, deși l-au judecat pe nedrept și l-au umilit, nu știau un lucru. Omul pe care îl respingeau avea puterea de a schimba destine cu un singur telefon. Imaginează-ți scena. Holul băncii era plin de oameni. Oameni care așteptau să fie ajutați, unii nerăbdători, alții obosiți. Directorul a intrat liniștit așezându-se la rând, dar când a ajuns la ghișeu, lucrurile au luat o întorsătură neașteptată. Casiera l-a privet rece, apoi a spus: "Ne pare rău, nu putem să vă servim acum, vă rugăm să așteptați afară." Tonul ei era aspru, lipsit de respect. Cuvintele ei au căzut ca un cuțit. Oamenii din jur au întors capul. Unii au murmurat uimiți, alții au ridicat din sprâncene, înțelegând ce se întâmplă. Cum să spui unui client, unui om care nu făcea nimic greșit, să iasă afară? Tot ce voia era să rezolve o simplă tranzacție. Dar în acel moment, banca a ales să-l judece după aparențe. Ce nu știau angajații băncii era că acest bărbat nu era un client oarecare. Nu era un om obișnuit care putea fi ignorat sau jignit. Era directorul general al unei mari companii, un om care avea puterea de a decide soarta multor instituții. Și în câteva minute urma să le dea o lecție pe care nu o vor uita niciodată. Îți poți imagina cum s-a simțit să fii tratat ca un nimeni, când în realitate ai muncit ani întregi, ai construit imperii și ai demonstrat lumii că valoarea nu stă în culoarea pielii, ci în ceea ce faci, în cine ești. El nu a ridicat vocea, nu a provocat scandal. S-a uitat în jur, a inspirat adânc și a tăcut. Și totuși, în liniștea aceea, se pregătea ceva mult mai puternic decât orice cuvânt. Această poveste este despre nedreptate, dar și despre dreptate. Este despre cum un singur gest de dispreț poate schimba totul și despre cum răbdarea, puterea și demnitatea pot transforma o situație rușinoasă într-o lecție care va rămâne în memorie pentru totdeauna. Te invit să rămâi până la final, pentru că ceea ce urmează nu este doar o simplă întâmplare, este o lecție de viață, o demonstrație că lumea poate fi zguduită în doar câteva minute. Și vei descoperi cum, în 7 minute, tot personalul unei sucursale bancare a fost concediat de omul pe care tocmai îl respinseseră. Înainte să-ți spun această poveste incredibilă, îți cer doar 2 lucruri simple. Apasă chiar acum pe butonul de abonare și lasă un like acestui videoclip. De ce? Pentru că aici vei găsi mereu povești care îți ating sufletul, care te fac să reflectezi și care îți arată că viața ne surprinde atunci când ne așteptăm cel mai puțin. Și crede-mă, nu vrei să ratezi ce urmează acum. Bărbatul s-a așezat pe un scaun din colțul sălii, exact unde fusese trimis de angajați. Din exterior, părea calm. Nu ridica vocea, nu se certa, nu cerea explicații, doar privea în jur, cu acea tăcere apăsătoare care spunea mai mult decât 1000 de cuvinte. Oamenii care așteptau lângă el șopteau între ei, mirați de ce se întâmplă. De ce l-au dat afară de la ghișeu? Nu făcea nimic rău. Poate au crezut că nu are bani. Poate pentru că, știi tu, iar ultimele cuvinte rămâneau suspendate în aer, pentru că nimeni nu avea curajul să spună direct ceea ce gândeau. În timp ce murmurele umpleau sala, casiera și colegii ei se comportau ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat. Zâmbeau fals altor clienți, răspunde politicos atunci când credeau că merită, dar păstrau aceeași atitudine rece și disprețuitoare pentru omul care fusese trimis afară. Pentru ei era doar altcineva care nu conta. Dar bărbatul nu era altcineva. Era cineva care știa să aștepte momentul potrivit. Și în timp ce stătea acolo pe scaun, își amintea de copilăria lui. Crescuse într-un cartier modest, unde trebuia să lupte pentru fiecare șansă. Știa ce înseamnă să fii subestimat, ignorat și chiar umilit. Tocmai de aceea jurase că atunci când va reuși,
va rămâne un om care nu uită cine este și de unde vine. Anii trecuseră, iar el construire un imperiu. Începuse cu pași mici, cu o afacere modestă, dar cu perseverență și curaj, devenise directorul general al unei companii care acum angaja mii de oameni. Respectul era ceva ce și-l câștigase cu sudoare și sacrificiu. Și tocmai acel respect îi era refuzat acum, în fața tuturor, într-o simplă bancă. O femeie în vârstă care stătea lângă el i-a spus încet: „Tinere, nu meritați să fiți tratați așa. Eu văd că sunteți un om respectabil.” Bărbatul a zâmbit ușor și a dat din cap, ca și cum ar fi vrut să-i mulțumească fără cuvinte. Nu avea nevoie să se justifice, nu trebuia să spună cine era. Știa că adevărul avea să iasă la iveală în curând. Timpul trecea. Minutele păreau lungi, dar pentru el fiecare secundă era o oportunitate să reflecteze. Nu era furios, nu era grăbit, dar era hotărât. În interiorul lui, planul de forma clară. După câteva clipe, și-a scos telefonul din buzunar. L-a privet câteva secunde, apoi a format un număr. La celălalt capăt, secretara lui a răspuns imediat: „Bună ziua, domnule director.” El a vorbit calm. „Am nevoie de tine acum. Te rog să contactezi Consiliul și să transmiți următoarea decizie. În această sucursală, toți angajații trebuie eliberați din funcție, imediat.” Secretara a rămas câteva secunde în tăcere, surprinsă, dar știa că atunci când el dădea un ordin, era serios. „Am înțeles, domnule.” Convorbirea s-a încheiat, iar el și-a pus telefonul înapoi în buzunar. Totul se întâmplă în mai puțin de un minut, iar nimeni din bancă nu bănuia ce furtună tocmai fusese declanșată. Oamenii continuau să aștepte. Casiera continua să-și joace rolul. Dar peste doar câteva minute, realitatea lor avea să fie zguduită. Pentru că bărbatul pe care îl respinseseră nu era doar un client. Era omul care avea puterea să decidă dacă banca lor rămâne sau dispare. Și în timp ce ei râdeau și își vedeau de treabă, el știa că destinul lor se schimba chiar în acea clipă. Era o liniște ciudată în aer, că înaintea unei furtuni. O liniște care anunța că nimic nu va mai fi la fel. În acele minute care au urmat, nimeni nu bănuia ce urmează. Holul băncii continua să fie plin de oameni, unii obosiți, alții nerăbdători, dar atmosfera avea să se schimbe radical. Directorul general, încă așezat pe scaun, privea calm tot ce se întâmpla. Angajații îl ignorau ca și cum nici nu ar fi existat. Pentru ei fusese deja catalog, un client incomod, care nu merită atenție. Dar telefoanele începuseră deja să sune. La sediul central al băncii, șefii primeau un mesaj clar și direct: „Toți angajații din sucursala X trebuie eliberați din funcție, ordin direct de la compania parteneră.” Confuzia a fost uriașă. Cum adică toți? Ce se întâmplă? În doar câteva minute, telefoane, e-mail-uri și mesaje se trimiteau unul după altul. Managerii încercau să afle motivul, dar răspunsul era simplu: s-a luat o decizie la cel mai înalt nivel. În acel timp, în bancă, totul părea la fel. Casiera continua să servească pe alții, fără să știe că ultimele ei momente în acea funcție erau deja numărate. Colegii ei râdeau între ei nepăsători, în timp ce clientul pe care îl desconsideră seră aștepta liniștit. Aceasta este partea care doare. Nu era prima dată când oamenii din acea sucursală se purtau astfel. Se obișnuiseră să judece după aparențe, să decidă cine merită respect și cine nu. Pentru ei, uniforma de angajat și poziția de după ghișeu le dădeau puterea de a ridica sau de a doborî pe cineva. Uitau însă că adevărata putere nu stă într-un birou sau într-o semnătură pe un document. Adevărata putere stă în cine ești, în ceea ce faci și mai ales în felul cum îi tratezi pe ceilalți. Directorul general știa prea bine cum e să fii ignorat. Își amintea perfect cum, în tinerețe, oamenii îl priveau cu suspiciune doar pentru că era diferit. De câte ori intrase într-un magazin și fusese urmărit de vânzători, de parcă ar fi vrut să fure ceva. De câte ori i se spusese: „Nu credem că vă permiteți asta”, când voia să cumpere un lucru simplu. Toate acele momente dureroase îl învăța seară o lecție, că respectul nu poate fi cumpărat. Respectul trebuie oferit și primit cu inimă curată. Așezat acolo în bancă, el știa că această situație nu era doar despre el. Era despre toți oamenii care, zi de zi, trecea prin umilința similar. Era despre cei care nu aveau puterea să riposteze, despre cei care plecau acasă cu sufletul greu,
simțindu-se mai mici doar pentru că altcineva alesese să-i trateze fără demnitate. Și tocmai de aceea, decizia lui nu era doar o reacție de furie, nu era o răzbunare, era o lecție. O lecție pe care trebuiau să o învețe nu doar angajații acelei bănci, ci și toți cei care credeau că pot judeca după culoare, după haine, după aparențe. Minutele treceau, iar oamenii din jur observă ceva ciudat. Unul dintre angajați a primit un telefon și a încremenit. S-a ridicat repede, palid, și a intrat în biroul managerului. După câteva clipe, și alt angajat a fost chemat. Murmurele au început să circule printre clienți. Ce se întâmplă? De ce sunt chemați toți în birou? Pare ceva serios. Casiera, care îl refuzase pe director, a început și ea să simtă tensiunea. Zambetul fals i-a dispărut de pe buze. A primit un mesaj pe computerul din fața ei și a încremenit. Ochii i s-au mărit, iar mâinile îi tremurau ușor. Nu înțelegea cum, dar vestea era clară. Toată sucursala urma să fie închisă. Clienții priveau nedumeriți. Unii se ridicau de pe scaune, alții încercau să afle informații. În doar câteva clipe, atmosfera de nepăsare se transformase într-o furtună de șoapte, emoții și teamă. Directorul general însă rămânea calm. Nu era nevoie să facă nimic mai mult. Știa că mesajul fusese deja transmis și că încet adevărul avea să iasă la iveală. El nu ridica vocea, nu ceruse răzbunare în fața tuturor, dar prin puterea pe care o avea, arătase că nimeni nu poate trata un om cu dispreț și să scape nepedepsit. Această scenă este mai mult decât o întâmplare izolată. Este o oglindă a lumii în care trăim. De prea multe ori, oamenii cred că pot judeca după exterior. Dacă cineva nu arată cum trebuie, este respins. Dacă cineva nu vorbește cum trebuie, este ignorant. Dar nu știm niciodată cine este cu adevărat acea persoană. Nu știm ce poveste poartă, ce luptă duce, ce putere ascunde. Și exact asta s-a întâmplat în acea bancă. Angajații au văzut doar ce voiau să vadă, un bărbat pe care îl puteau trata cu aroganță. Dar realitatea era complet diferită. În doar câteva minute, acel bărbat avea să le arate că puterea nu se măsoară în cuvinte tăioase sau în atitudini reci. Puterea se măsoară în decizii. Și el tocmai luase o decizie care le va schimba viețile pentru totdeauna. Pe măsură ce acestea se răspândea, managerul băncii a ieșit în hol. Fața îi era roșie, privirea pierdută. Știa că nu mai poate ascunde adevărul. Cu o voce tremurată a anunțat: "Ne pare rău, dar sucursala se închide. Toți angajații vor părăsi instituția imediat." Un murmur puternic a umplut sala. Oamenii nu-și puteau crede urechilor. Cum să se închidă totul așa pe loc? Casiera s-a uitat spre clientul pe care îl refuzase. Pentru prima dată, privirea ei nu mai era plină de aroganță, ci de teamă și rușine. Simțea că ceva nu era în regulă. Simțea că totul avea legătură cu acel bărbat care, liniștit, încă stătea pe scaun, ca și cum aștepta finalul spectacolului. Și atunci, încet, adevărul a început să se răspândească printre clienți. Știți cine este el? Este directorul general al companiei care colaborează cu banca. El a decis asta. Oamenii au amuțit, unii și-au dus mâna la gură, alții au privit cu respect. Totul devenea clar. Omul pe care îl umiliseră era, de fapt, cel care avea cea mai mare putere în încăpere. În acel moment, atmosfera din bancă s-a transformat complet. Nu mai era doar un loc unde oamenii stăteau la coadă pentru a depune bani sau a plăti facturi. Era scena unei revelații. Cei care cu câteva clipe în urmă râdeau, glumeau sau își ridicau nasul arogant, acum priveau în jur cu fețele palide, ca și cum ar fi simțit că pământul le fuge de sub picioare. Managerul sucursalei încerca să explice ceva, dar cuvintele îi ieșeau încurcate. "Este o decizie venită de sus. Nu avem ce face. Vă rog să înțelegeți." Dar cum să înțeleagă cineva așa ceva? Cum să explici clienților că, dintr-o clipă în alta, o întreagă echipă este concediată, că ușile unei sucursale se închid, iar oamenii care până atunci se credeau stăpânii locului își pierduseră orice putere? Casiera, aceeași care îl trimisese pe bărbat să aștepte afară, avea mâinile reci. Își mușca buza și încerca să găsească privirea clientului, dar el nu se uita spre ea. Și poate asta era cea mai grea pedeapsă, indiferența lui calmă. Nu ridica vocea, nu-i jignise, nu ceruse răzbunare directă, doar așteptase. Și așteptarea lui era mai puternică decât orice cuvânt. Un alt angajat a izbucnit: "Nu e corect.
Noi doar am urmat regulile, dar toată lumea știa adevărul. Nu fusese vorba de reguli, fusese vorba de atitudine, fusese vorba de felul în care un om fusese redus la zero doar pentru că nu părea suficient de important. Și acum, prețul era plătit. Clienții priveau scena cu ochii mari. Unii murmura botit, așa le trebuie. Alții simțeau o milă stranie, dar și o satisfacție. Era ca și cum universul le arăta tuturor o lecție în direct. Nu poți umili pe cineva fără consecințe. Directorul general însă rămânea liniștit. În sufletul lui nu era nici bucurie, nici răutate. Era doar un adevăr simplu. Oamenii trebuie să învețe să respecte. Dacă nu respectă din inimă, atunci trebuie să învețe prin consecințe. Telefoanele angajaților sunau. Unii primeau e-mail-uri oficiale. Contractul dumneavoastră a fost reziliat. Alții erau chemați de manager în birou pentru a semna documentele. Panica era vizibilă. Fiecare își dădea seama că viitorul se prăbușea în fața lui. Tot ce crezuseră că este sigur, rutina zilnică, confortul locului de muncă, dispărea în 7 minute. 7 minute. Atât a fost nevoie pentru ca viața lor profesională să fie spulberată. 7 minute în care un gest de dispreț s-a întors ca un bumerang cu o forță uriașă. 7 minute care aveau să le rămână întipărite în memorie pentru tot restul vieții. Casiera, cu lacrimi în ochi, a încercat să se apropie de bărbat. Domnule, eu nu am vrut să... Dar el a ridicat calm mâna, cerându-i să nu continue. Nu trebuie să-mi explicați mie, a spus el cu voce joasă, dar fermă. Trebuia să vă explicați atunci, prin felul în care m-ați tratat. Acea propoziție a căzut peste ea mai greu decât orice concediere. Pentru că înțelesese, pierduse nu doar un loc de muncă, ci și respectul propriu. Oamenii din sală simțeau că asistă la ceva mai mare decât o simplă ceartă. Era o lecție de viață. Unii șopteau între ei, de asta trebuie să fii mereu respectuos. Nu știi niciodată cine e omul din fața ta. Uite cât de repede se schimbă totul. Acea urgență, acea senzație că timpul curgea mai repede decât de obicei, era simțită de toți. Fiecare bătaie de inimă parcă strigă, nu judeca, nu disprețui, nu umili, pentru că în câteva secunde poți pierde tot ce ai construit. Directorul general s-a ridicat încet de pe scaun. Toată sala a tăcut. Pașii lui răsunau în liniște, ca ecoul unei sentințe definitive. Nu avea nevoie să țină un discurs lung. Prezența lui spunea totul. Oamenii îl priveau cu respect, cu teamă, cu uimire. Când a ajuns la ușă, s-a întors pentru o clipă și a spus doar atât. Respectul nu costa nimic, dar lipsa lui costă totul. Apoi a plecat. Cuvintele lui au rămas suspendate în aer, gravate în mintea tuturor. Pentru că, într-adevăr, lipsa de respect îi costase pe angajați totul. Locul de muncă, siguranța, reputația. Și mai mult decât atât, le costase demnitatea. Aceasta era urgență reală. Să înțelegi că nu trebuie să aștepți până pierzi ceva pentru a învăța să respecti. Lecția trebuia învățată acum, nu mâine, nu când va fi nevoie. Și cei care au fost martori în acea zi au plecat acasă cu inima plină de gânduri. Unii povesteau familiei ce văzuseră, alții reflectau la propriile greșeli, dar toți știau că fuseseră martori la ceva unic, un moment în care aroganța fusese zdrobită de adevăr, iar respectul fusese ridicat la rangul pe care îl merită.